Comunistul Vladimir Țurcan neagă, în special pentru cei de la Jurnal de Chișinău, că a negociat cu protestatarii pe data de 7 aprilie arborarea drapelului Uniunii Europene pe clădirea președinției. Deși anterior acesta a declarat pentru Jurnal TV de două ori că a negociat acest lucru, acum se face că plouă. În cadrul unei emisiuni Rezonanțe de la Moldova 1, dumneavoastră ați declarat că ați fost între cei care au permis celor doi tineri, mă refer la Galațchi și Dragoș Musteață, să intre pe clădirea președinției și să arboreze drapelul Uniunii Europene. Da, așa și a fost. Eu am dus negocieri cu cei cinci, deci reprezentanți a protestatarilor. Dumnealor au promis dacă va fi deci făcut acest pas și sunt în stare să liniștească lumea și să fie deci stopată deci luarea coordinată și deci or stopa acțiunile aceste violente a protestatarilor. Iată de ce, anume pentru a calma, a liniști spirite, a scoate de sub școala acela de aruncări de pietre, de obiecte. Astăzi, solicitat de Jurnal TV, Vladimir Țurcan spune că el a negociat arborarea drapelului Uniunii Europene doar pe clădirea Parlamentului, nu și pe cea a președinției. Eu am fost la Parlament, draga mea, dar asta e clădirea președinției. Aici nu, cum eu am putut să alerg dintr-o clădire în altă? Fiți serios. Șeful pazii clădirii s-a lăsat la mine și mi-a spus că din rândul protestatarilor... De care clădire vorbiți? Parlamentului. Eu doar acolo am fost. Deci, din rândul protestatarilor au fost, s-au identificat un grup de 5 persoane care doresc să se discute cu cineva din conducerea Parlamentului. Eu am acceptat. Eu am intrat în clădire. La etajul 2 ne-am întâlnit, am discutat. De lor ne-au spus că noi vă rugăm să permiteți ca noi să ne urcăm la acoperiș, pe acoperiș, deci și să instalăm drapelul Uniunii Europene. Eu zic, pentru ce? Care scop? Și cel mai important, vă zic, care sunt consecințele în sensul condițiilor. Și ei ne-au spus că asta, după părerea noastră și cum spun cei care pe noi ne-o trimis, deci a liniști spiritele, asta va fi demonstrarea că Parlamentul este deci, cu intențiile de a integra în Europa și în sensul acesta noi putem să liniștim după ce oameni și ei s-o retrage de la Parlament. Apoi atunci eu voi primite, dar cu condiția, vă urcați o persoană de la voi, o persoană de la pază de stat și o persoană de la administrația care deservește clădirea. În cadrul unei conferințe de presă susținute astăzi, Vladimir Țurcan a ordonat să se termine cu aceste afirmații, numindu-le aberații. Prima, eu vă rog, terminați cu aberații că eu am dat indicația să fie deci ridicat drapelul statului străin asupra președinției. Terminați! Dumneavoastră personal, nu știu dacă sunteți autorul sau nu, dar eu vă rog, și la toți mă refer. Deci, am iarăși special pentru jurnalul de Chișinău. Știți, este o situație foarte interesantă. Dintr-o parte, toți vorbesc despre cointeresarea în elucidarea cât mai obiective a evenimentelor din 6-7 aprilie. Toți. Chiar unii strigă în gură mare. Dar ce este în realitate? În realitate, eu m-am adresat conform solicitărilor și recomandărilor, ar spune eu așa, din partea organizațiilor internaționale, inclusiv din partea unor oficialități, cum este domnul Salana, deci când a fost în vizită la noi la Chișinău, a solicitat ca în componența comisiei să fie incluși persoanele, reprezentanți partidelor de opoziție, experți internaționali, etc., etc. Eu m-am adresat în scris la toți lideri de opoziție. Până ziua de azi, uitați-vă, 6-7 aprilie a fost eveniment, deja, practic, două luni, eu n-am primit nici un răspuns. La mine s-a creat impresia că unii din cei care eu am analizat, pur și simplu blochează activitatea acestei comisii. Nu doresc ca această comisie să activeze în mod normal, ca să ieșim în sfârșit la cele recomandări care dorește Jurnalul de la Chișinău.
și concluzii.